dimineața. Declar deschisă ședința de azi a Curții Constituționale. Vă rog să luați loc. Și rog magistrații asistență prezintă prima cauză. Asociația Registrul Electronic al Animalelor Domestice și de Companie. Autoritatea Națională Sanitar-Veterinară și pentru Siguranța Alimentelor. La apelul nominal se prezintă autorul excepției prin avocat Ovidiu Podaru. Lipsește cealaltă parte față de care procedura de citare este legal îndeplinită. La dosar s-au transmis următoarele puncte de vedere. Consiliul Legislativ a transmis un punct de vedere cu privire la cadrul legislativ incident. De asemenea, Colegiul Medicilor Veterinari a trimis un punct de vedere cu privire la acest cadru legislativ. Autorul excepției a transmis prin e-mail o opinie de la un specialist asupra problematicii rabiei. Răspunsuri primite de la Autoritatea Națională Sanitar-Veterinară cu privire la aceeași problemă. Răspunsuri primite de la Direcțiile Sanitar-Veterinare ale Autorității, din care rezultă cazurile de rabie existente în țară pe ani. De asemenea, răspunsuri primite de la spitale din care rezultă numărul de cetățeni mușcați de câini și vaccinați antirabic și o copie de pe pagina de net a Buletinului European al Rabiei, din care rezultă cazurile de rabie din România și țările vecine și dispersia lor teritorială. Dosarul se află la doi la termen de judecată, iar excepția are ca obiect dispozițiile articolului 13 indice 3 alin 5 și 13 indice 4 din Ordonanța de Urgență a Guvernului 155 pe 2001 privind aprobarea programului de gestionare a câinilor fără stăpân. Aveți cuvântul, domnule. Domnule președinte, onorată curte, sigur, eu vă solicit să admiteți excepția și să declarați textele cu care am investit curtea ca fiind neconstituționale. Articolul 34 din Constituție ne spune foarte clar, pe de o parte alineatul 1, recunoaște dreptul la ocrotirea sănătății ca un drept fundamental, pe de altă parte alineatul 2 ne spune că statul este obligat să ia măsuri în acest sens. Altfel spus, statul nu poate să stea pe margine, nu poate avea o atitudine pasivă, ci trebuie să manifeste o atitudine activă pentru prevenirea, să zic așa, oricărei boli care ar putea afecta sănătatea. Aceste principii în spiritul lor le regăsim și în Ordonanța 42 pe 2004, în textele alineatele 1 și 3, care stabilesc de asemenea niște reglementări de principiu în domeniul sanitar-veterinar. Articolul 1 ne spune că prevenirea transmiterii de boli de la animale la om reprezintă o problemă de stat, adică o problemă gravă. Și articolul 3 ne spune de asemenea că statul este obligat să sprijine activitatea de prevenire și control a bolilor care se pot transmite de la animale la om, inclusiv asigurând resursele financiare. Acesta este cadrul, să zic, constituțional și infraconstituțional, în care au apărut aceste articole 13 indice 3 alineatul 5 și 13 indice 4 din Ordonanța 155 pe 2001 modificată ulterior. În esență, ce se întâmplă de fapt? Deși vaccinul antirabic este suportat din programe europene, deci este gratuit în principiu, avem două, să zic așa, condiționări. Pe de o parte, cel care, stăpânul câinelui, trebuie să are obligația să-l identifice. Iar asta ce înseamnă? Înseamnă, pe de o parte, că îi se aplică un microchip și se înregistrează într-un registru, registru câinilor cu stăpâni, iar aceste operațiuni sunt contracost, s-au depus în scrisuri între 50, 60, 70 de lei minim și 250 de lei, 300 maxim. Și pe de altă parte, următorul text, care mi se pare și mai periculos, alineatul 4, vaccinarea este condiționată de această identificare. Prin urmare, degeaba sunt gratuite dacă nu suportă proprietarul costurile identificării, nu se aplică, nu se face vaccin. De ce am susținut noi, pe lângă chestiunile legate pe care le-am arătat pe larg în excepție, că aceste măsuri, că aceste texte legale sunt neconstituționale, afectând dreptul la sănătate. Vreau să punctez doar câteva concluzii pe înscrisurile destul de multe pe care le-am depus. Am plecat de la această premisă.
Și ce vreau să arăt este că, într-adevăr, riscul cauzat de rabie la animale și, sigur, apoi asupra omului, este unul deosebit de ridicat în România. Și de ce? Unu, păi vedeți că inclusiv vaccinul este, să zic așa, suportat din programe europene. Astfel spus, chiar Uniunea Europeană recunoaște că este o problemă gravă, pentru că altfel probabil nu ar fi existat aceste fonduri. Pornind de aici, de unde rezultă gravitatea? În primul rând, din geografic vorbind, învecinarea cu Ucraina. Ucraina este principalul focar de rabie din Europa. În 2017, adică numai târziu, anul trecut, existau aproape 1000 de cazuri de focare de rabie. Și problema este a rabiei transfrontaliere. Animalele sălbatice, în zona deltei, pe de o parte, în nordul țării, pe de altă parte, trec granița și, bineînțeles, că dacă acțiunea de vaccinare nu este foarte puternic susținută, riscul se transferă și în țara noastră. Ce se mai poate observa? Datorită acestei condiționări, actualmente, în România, nu sunt vaccinați mai mult de 50% dintre câinii cu stăpân. Adică cei care nu-și permit, pentru că este vorba de câinii de la țară, refuză să-i vaccineze și asta este. Statul refuză să intervină pentru că a dat o lege în acest sens. Și atunci ne recunosc autoritățile sanitar-veterinare de la nivelul județean că, într-adevăr, ca o medie, cam 50% maximum dintre acești câini sunt vaccinați și restul nu. Ce se mai întâmplă? Vă rog să observați, este adevărat că la nivel de raportări, pe care nu știm dacă sunt foarte exacte sau nu, numărul focarilor de rabie a scăzut. Dar asta nu înseamnă că a scăzut și pericolul. Trecând peste relația geografică cu Ucraina, vă rog să observați că numărul, în evidență, numărul de persoane infestate din toate județele nu a scăzut deloc. Asta înseamnă că autoritățile medicale în niciun caz nu consideră că nu mai există niciun pericol. Adică, imediat ce o persoană se deplasează, se duce la spital, la o secție de contagioase, de boli contagioase, și declară că a fost mușcat de un animal, de regulă de un câine. Asta este regula, dar se poate să fie și un animal sălbatic. Și nu poate arăta care e animalul încât să facă dovada că e vaccinat. Raportat și la situația vaccinurilor de la noi din țară, în sensul că peste 50% nu sunt vaccinate, îi se aplică tratamentul antirabic. Vă rog să observați că în fiecare an sunt câteva mii, 15-16 mii de ani de mii de cetățeni care urmează acest tratament. Asta de ce? Păi tocmai ca să nu se realizeze, să se realizeze pericolul sau să se îndeplinească pericolul suprem, să zic așa, adică apariția rabiei la om. Este notoriu deja că moartea cauzată de rabie, vorbesc de moartea umană, este probabil unul dintre cele mai cumplite moduri de a muri. Rabia, odată instalată, adică odată ce virusul rabiei a ajuns la creier, este incurabil. Din acel moment nu se mai poate face nimic decât izolare. Tocmai de aceea, singura șansă pentru cel care e mușcat, și nu se știe dacă cel care l-a mușcat, animalul, este infestat cu rabie, deci singura lui șansă este în cele 10 zile, pentru că foarte probabil, adică aproape sigur, în 10 zile virusul de la mușcătură ajunge la creier, să fie vaccinat, adică tratamentul profilactic. Și vă rog să observați, mie mi se pare că și asta este suficient pentru a declara textul neconstituțional. Atâta timp cât reglementările nu s-au schimbat, atâta timp cât cetățenii, sigur, ai dreptul la sănătate, deci ai dreptul și să nu fii până la urmă să eviți tratamentul antirabic, pe care, sigur, statul suportă de data asta, dar care este dureros. Deci, din acest punct de vedere, noi apreciem că textele pe care le-am atacat cu excepție de constituționalitate sunt, într-adevăr, neconstituționale. Acum, doar două observații mai vreau să fac și cu asta o să închei. Sigur că eu n-am identificat jurisprudența noastră în acest domeniu, însă
am găsit trei decizii într-un alt domeniu și mi se pare că s-ar putea aplica prin analogie legat de gratuitatea unei operațiuni, deci intervenția statului când suportă ceva sau când respectă un drept pe care statul îl declară prin Constituție ca fiind gratuit. Și mă refer la învățământ. Acolo există jurisprudență. Și curtea ce spune? Am identificat trei decizii, 251 pe 2002, 548 pe 2008 și 191 pe 2015. Gratuitatea veritabilă trebuie să nu presupună condiționarea nici de vreo taxă, dar nici de vreo altă operațiune care, la rândul său, nu ar fi gratuită, deci ar presupune o contraprestație. Bună oară, sigur, nu poți să spui că învățământul e gratuit dacă e condiționat de niște manuale care se plătesc. Mi se pare că și aici situația ar trebui să fie oarecum analogă. Și o ultimă concluzie, și cu asta închei. Am văzut în, să zic, pozițiile autorităților publice, una este relativ interesantă a guvernului, care ne spune că, de fapt, nu se încalcă prin aceste reglementări dreptul la proprietate a stăpânului, animalului, pentru că dacă este într-adevăr un soi de ingerință, dar este proporțională, adică dacă proprietarul respectiv vrea să aibă un câine, n-are decât să respecte legile, să-l identifice și, prin urmare, apoi să beneficieze de vaccinul gratuit. Or, vă rog să observați că excepția în această cauză nu a fost introdusă, deși și aici ar fi o discuție, nu a fost introdusă de stăpânul unui câine. Ar trebui, și eu cred că onorata curte trebuie să privească problema din perspectiva unui terț. Sigur că eu reprezint o asociație care activează în domeniu. Dar la fel putem vorbi despre un vecin, despre un trecător, despre niște copii care ies de la școală sau de la grădiniță și în zonă sunt câini cu stăpân nevaccinați pentru că stăpânul refuză să identifice. Ce mijloc de apărare a sănătății lor, chiar dacă vaccinul, chiar dacă identificarea aia ar costa doar 30 de lei? Acești terți, văzuți ca societate, ce mijloc au ei să-și poată apăra propria societate, propria sănătate? În mod evident, niciuna. Adică nu poți să mergi prin sat, să spun așa, că la țară este de fapt problema mai mare, și să suporte alții toată identificarea asta a animalelor cu stăpân. Tocmai de aceea și din această perspectivă, eu consider că statul trebuie să intervină și fie să nu mai fie condiționate cele două operațiuni, fie statul să suporte și problemele și costurile legate de identificarea animalelor, a câinilor cu stăpân. Cam atât. Mulțumesc. Colega mea vrea să vă pun o întrebare, doamna judecător. Doamna judecător Maia. Bună ziua. Două întrebări. În primul rând, cu aproximație, dacă aveți cunoștință, de când în timp se face vaccinarea antirabică în România și legat de asta, știind că microciparea a fost introdusă relativ recent în legislație, cum se ținea evidența câinilor vaccinați până atunci, până la introducerea microcipării, și dacă era contracost sau nu? Domnul profesor universitar, medic veterinar, se poate? Dânsul a făcut acea opinie, este profesor universitar în domeniul sanitar veterinar. Probleme de statistică, știe, cum se mai onorată instanță. Mă numesc Paul Alexandru, mă adresez onoratei curți, onoratului complet și onoratului președinte, în dublă calitate, atât de cea de medic veterinar, încercați, vă rog, să răspundeți la întrebare, și cea de medic uman. Vaccinarea antirabică este introdusă în România imediat după al doilea război mondial, mai precis în 1918,
54, când au fost semnalate efectiv rabia la oameni. Acolo, în arhivele statului, există această evidență. Una la mână. Doi, evidența privind identificarea animalelor a cunoscut trei etape. O primă etapă prin descrierea animalului fenotipic. Fenotipic înseamnă talie, greutate, colorația pielii, cu coada îmbârligată sau neîmbârligată, cu urechile creștite sau nu. Iertați-mă, știm elocința și cunoștințele dumneavoastră de specialitate, încercați să răspundeți strict la întrebare. Că a doua identificare s-a făcut după amprenta nazală, se numește trufă. Deci se punea tuș și se punea un abțibild și se lipea în carnetul de identitate a animalului și acum a apărut această microcipare. Microciparea aceasta, într-adevăr, este o măsură bună de identificare a animalului, însă, vă rog să aveți în vedere, câinele nu are valoare agrozooalimentare, precum vitele, cornutele, porcii și așa mai departe, a căror valoare agrozooalimentară incumbă identificarea lor, pentru că oricum aduce un venit, orice vacă aduce un vițel pe an și lapte. Câinele n-aduce absolut nimic, decât pază și apărare. Identificarea câinilor, mai ales în mediul rural, și am lucrat în mediul rural câțiva ani foarte buni, proprietarul de câine de ogradă, de curte, niciodată nu va da 30, 40 de lei, 50 de lei pe microcipare. O să aibă reacția următoare. Ia-ți-l, domnule, de aici, dar ce, eu dau bani pe așa ceva? Și atunci, într-o acțiune obligatorie prevăzută de legislația sanitar-veterinară, numai puțin, dacă îmi permiteți. Domnul profesor, vă rog încă o dată, nu avem timp să ascultăm toată demonstrația dumneavoastră științifică. Da. Cu treceri colaterale, cu istorii, cu povești. Vă rog să răspundeți strict la întrebare, că întrebarea era foarte strictă și concretă. Da, microciparea privește gratuită. Trebuie suportată. Iar microciparea se face doar de câțiva ani, aș putea spune de prin vreo 2006-2007, dar microciparea intră într-un plan strategic național privind identificarea animalelor. La vite se face prin crotaliere, la porci se face iarăși prin crotaliere, microciparea se face la cal și la câine. Dar aveți în vedere că nu se face microciparea la dihori de apartament, la mutri și nurci de apartament, nu se face la pisici de apartament, nu se face nicăieri, însă vaccinarea se face. Microciparea la câini nu trebuie suportată de proprietar, întrucât nu are de unde, odată, și a doua oară, legea spune că vaccinarea este obligatorie, tot ce ține de ceea ce este obligatoriu carmisier trebuie suportat de către stat. Carmisierul. Asta este, dacă... Legea sanitar-veterinară, asta este... Legea propriu-zis este de la pagina 4 la pagina 19, iar restul de la pagina 20 la 790 sunt norme și măsuri. Aceste norme și măsuri au fost concepute de către un corp alcătuit din specialiști din medicina veterinară din România, la vremea respectivă, vorbesc de legea 60/74, împreună cu specialiști de la Oficiul Internațional Epizootologic, împreună cu specialiști din FAO și împreună cu specialiști din OMS, Oficiul Mondial al Sănătății. Așa a fost concepută această lege, în baza căreia s-a putut face export de animale și de produse alimentare din România către restul lumii. Fără așa ceva nu se întâmplă. Și asta e baza. În rest, tot ceea ce vine Agenția Națională Sanitară Veterinară, onorată curte, cu tot respectul, nu se poate pronunța decât asupra aspectelor privind
forma de relație între autoritate și medicii concesionari. Pe vremea comunistă... Am o rugăminte, nu suntem la o dezbatere aici. Da. Suntem la discutarea unei excepții de neconstitucionalitate, așa că nu insistați să vorbiți și dumneavoastră. Vă rog, mulțumesc. V-am dat cuvântul? V-am dat cuvântul? Doamna procuror. Domnule președinte, onorată Curte Constituțională, autorul excepției susține că textele de lege criticate sunt neconstituționale în măsura în care condiționează vaccinarea antirabică a câinilor de identificarea și înregistrarea acestora în registrul de evidență a câinilor cu stăpân pe cheltuiala proprietarilor. Articolul 34 din Constituție, care a fost invocat, consacră un drept complex la ocrotirea sănătății. Acest drept ține de condiția umană la nivelul cerințelor actuale de viață, prin conținutul său asigurând cetățeanului păstrarea și dezvoltarea calităților sale fizice și mentale, care să-i permită o reală participare la întreaga viață socială. Însă exercițiul unui drept nu poate fi absolutizat prin eliminarea oricăror limitări sau îngrădiri. Restrângerea unor drepturi constituționale este admisă, iar răspunzând nevoii de a asigura securitatea juridică a drepturilor și libertăților celorlalți, atât din perspectiva intereselor individuale, cât și a celor naționale sau de grup a binelui public. În acest context, apreciem că impunerea de către legiuitor a obligativității înregistrării câinilor pe cheltuiala stăpânilor nu este o obligație excesivă de natură a afecta însăși existența dreptului, astfel încât formulăm concluzii de respingerea excepției ca neîntemeiată. Mulțumesc, rămânem în pronunțare, ne vom pronunța la ședinței.